Hello guys! Ce animeuri bune avem în acest sezon de toamnă, cum ar fi Chainsaw Man, cum ar fi Spy X Family Part 2, Bleach, Mob Psycho, Blue Lock, Immortal Guild, excepțional anime dacă vrei să pierzi No Nut November încă din ziua 1. Însă au ieșit niște animeuri care nu au primit nici măcar un sfert din atenția care o meritau. Literalmente, oamenii au vorbit mai mult despre Immortal Guild decât despre animeurile care o să vă prezint astăzi. Dar de asta sunt eu aici. Să mă uit la orice anime care cel mai probabil nu s-ar fi uitat nimeni și să vi-l prezint. Unul din animeurile care consider că nu a primit atenția care a meritat-o este More Than a Married Couple But Not Lovers. O fi un anime de romanță, dar primul episod mi-a atras atenția mai mult decât o fetiță care intră în casa unui om străin cu o katană de lemn ca să-l bată. Bine, poate e pe la egalitate așa. Povestea animeului respectiv este că școala la care sunt protagoniștii noștri au o temă / experiment în care fiecare băiat trebuie să stea cu o fată într-o casă care li se oferă cadou de către școală și să facă roleplay cum că ar fi căsătoriți. Asta a luat o întorsătură interesantă. Casa are o cameră de luat vederi pentru că fiecare cuplu are un scor. Încep de la 0 și poți să ajungi până la 100. Primul nostru caracter principal, Jiru, vrea să fie la această temă / experiment cu tipa pe care o place încă de când erau copii mici, Shiori. Iar cealaltă protagonista noastră, Watanabe, vrea să fie la această temă / experiment cu Minami, pentru că îi place de el. Și așa norocul face să fie că Watanabe și Jiru sunt împreună în aceeași casă și Shiori și Minami sunt împreună în aceeași casă. La început, caracterele noastre principale nu se suportă unul pe celălalt, dar au ajuns la o înțelegere. Cine face 80 sau 100 de puncte la acest experiment are dreptul să-și schimbe soția sau soțul. Așa că caracterele noastre principale au făcut o înțelegere, să se înțeleagă bine ca să facă scor cât mai mare, ca să poată să-și schimbe soțul / soția. Doi oameni care nu se suportă lucrează împreună pentru a-și îndeplini scopurile. Parcă mi-aduce aminte de ceva. Însă, pe parcurs, Jiru o să fie obligat să facă una din cele mai grele decizii din viața lui. Să aleagă între o tsundere și o yandere. Vorbește mă română! Da, în cazul dacă nu știți ce o yandere, este opus unei tsundere. În cazul dacă nu știți ce e o tsundere, atunci... Atenție, moment educativ! Tsundere, caracter de obicei feminin care îl iubește pe protagonistul nostru, dar preferă să-i dea un pumn în stomac și să-l înjure decât să-și exprime sentimentele față de el. Ce mi-a făcut o impresie foarte bună este că animația arată foarte bine și animeul respectiv este făcut de studio Mother. Ce, n-ați auzit de el niciodată? Nici eu. Pentru că ăsta este al 3-lea anime care l-au scos. Să scoți un anime care arată așa pentru un studio atât de mic, nu pot să zic decât bravo. Și asta e una din dățile alea în care o să vă zic că dacă vreți să vizionați animeul respectiv, ar fi bine să-l vedeți dublat în engleză. Pentru că, din ceva motiv, în acest anime este mai bun dublajul în engleză decât originalul. Următorul anime care consider că nu a primit atenția meritată este Bocchi the Rock. Ceva care nu știați este că iubesc animeurile care au categoria music, cum ar fi K-On!, Carol and Thursday, Given, deși Given mi-a lăsat un gust amar în gură. Excuse me, what the f***? Parcă am venit să văd un anime despre muzică. În fine, povestea animeului respectiv este că protagonista noastră, Hitori, este o fată timidă care este rușine să vorbească cu oamenii, deși și-ar dori foarte tare așa ceva. Nu vorbesc despre Comic and Communicate. Aici, protagonista noastră are un scop mai interesant decât să-și facă 100 de prieteni. Vrea să fie într-o trupă, pentru că atunci când era mică a văzut un interviu a unei trupe în care unul din membrii trupei respective spunea că și el este timid și că nu avea prieteni și că toate chestiile astea s-au schimbat de când a intrat într-o trupă. Pentru că, după spusele lui, o trupă este un loc perfect pentru oamenii introvertiți ca să strălucească. Așa că protagonista noastră prinde o chitară și începe să încerce să cânte la chitară. Și eșuează complet. De-abia după 3 ani a învățat să cânte la chitară, dar încă nu i s-a îndeplinit visul de a intra într-o trupă. Până când într-o zi vine o tipă și îi spune: "Ai chitară?"
Vino cu noi! Și așa o să urmărim povestea lui Hitori, care a intrat într-o trupă și încearcă să devină din ce în ce mai bună și mai sociabilă. Da, știu, povestea nu-i cine știe ce, iar caracterele sunt ok spre ușor enervante. Primele 2-3 ori când am văzut-o pe Hitori cum este timidă, am zis ok, dar când face același lucru pentru a 6973-a oară, o să încep să-mi pierd interesul. Dar de obicei când intru într-un anime cu categoria muzică, nu prea-mi pasă nici de caractere și nici de poveste. Singurul lucru de care îmi pasă este muzica. Și pot spune că muzica în Bocchi de Rock este moa. Cât despre animație, ok, Cloverworks, știm că studioul ăsta nu o să dezamăgească când vine vorba despre animație, cu excepția lui The Promised Neverland sezonul 2, acolo nu știu ce s-a întâmplat, au dat afară toți animatorii atunci, făceau challenge pe YouTube, cât de repede poate să-l scoată? Nu știu. Animeul are deocamdată 4 episoade, când o să scot eu videoclipul ăsta poate 5, deci nu sunt prea multe de zis. Am intrat în animeul respectiv doar ca să ascult muzică bună și fix asta am primit. Și poate pe parcurs o să devină din ce în ce mai interesant. Următorul anime care consider că nu a primit atenția meritată este Eternal Boys. Trebuie să recunosc că nu mă așteptam să mă prind animeul ăsta atât de mult. Povestea animeului respectiv este că Kendaru este un om care a lucrat de 17 ani la o companie, iar într-o zi a vrut să se ducă la muncă și a aflat că compania respectivă a dat faliment. Iar acum protagonistul nostru este un om de aproape 40 de ani care nu mai are muncă. Și partea și mai nasoală este că nimeni nu vrea să-l ia la muncă. S-a dus la interviuri peste interviuri, dar nimeni nu l-a acceptat. Până când s-a dus la un interviu fără să vadă despre ce este vorba și a fost acceptat. Însă proiectul respectiv este unul mai diferit. El, împreună cu încă 5 bărbați de aproape 40 de ani, au fost aleși să fie, o să-i zic, influencer / tiktokeri, pentru că jobul lor este să-și arate viața în fața camerei și să danseze. Dacă asta nu e un influencer / tiktoker, atunci ce e? Așa că acești 6 bărbați de aproape 40 de ani stau împreună într-o casă și dansează. Stai. 6 bărbați de aproape 40 de ani împreună într-o casă. Ceva cred că nu spune bine anime-ul ăsta. 6 bărbați într-o casă și tot ce fac este să danseze. Animeul, cu toate că este un anime de comedie, vrea să-ți transmită și un mesaj mai frumos. Și acela fiind că nu contează ce vârstă ai, încă poți să fii capabil de niște lucruri mărețe în viață. Acesta a fost videoclipul, guys, sper că v-a plăcut. Că despre animeurile alea mai babane, aștept să iasă toate episoadele din animeurile respective, ca să pot să vorbesc despre ele mai în detaliat. Dacă vreți mai mult content din partea mea, mă găsiți pe platformele mele de socializare, cum ar fi TikTok-ul sau Instagram-ul. Eu am fost Nobody și până data viitoare, sayonara!